Salutare și bine v-am regăsit la un nou proiect Sound Identity. Avem la bază un Mercedes GLK 2012 X204. Mașinuță destul de des întâlnită la noi, cu multe variante și oferte disponibile, care am să vi le prezint în decursul acestui proiect care îl realizez acum, ok? Și hai să vă zic de la început puțin ceea ce pot să fac acestei mașinuțe și ceea ce voi face acestei mașinuțe, da? Am prins diverse variante unde am scos acest monitor, am pus alt monitor, am pus unul mai mare, ieșe puțin în afară, e generație mai nouă, care, de exemplu, poate să preia acest meniu original, cât și printr-un touchscreen va intra într-un mod de Android. O chestie foarte drăguță, am să vă arăt și aceste setup-uri. După care am mai prins variantă în care am pus sistem de Bluetooth pe el. Am prins variantă în care am pus cameră spate, cameră spate, față pe el, da? Am mai montat și cameră DVR de monitorizare trafic, adică am extras această carcasă și am pus o altă carcasă unde avem posibilitatea de a viziona mașina atât în variantă statică, cât și în varianta de trafic. Am mai evoluat un pic la partea de camere. În curând vom avea camere care vor fi vizualizabile de la distanță. Tu ești în București, mașina ține Oradea, tu poți să intri practic pe o aplicație și poți să vezi mașina în orice timp, în orice situație, unde se află, tot. Bun. După câte v-am zis, da, pot în sistemul original să introduc cameră față, cameră spate, pot să pun alt monitor, pot să pun alt sistem de player, da, pot să pun monitoare în tetiere, încălziri în scaune, dacă nu ai, atât și machetele de spate, pornire din ceas inteligent din telefon. Am mai schimbat sistem audio asemenea mașini, da, unde am schimbat tweeter, mid-bass, am pus subwoofer, am pus mai multe variante. Așa, aștept să mai pun o evacuare electronică pe vreuna dacă prind, dar cam atât este portofoliu ceea ce pot face, nu neapărat, poate mai sunt altele care le-am evitat. Bun, ei bine, am mai făcut și varianta de CarPlay, care am instalat-o pe un asemenea monitor, doar că era cel mai mult mai mare. Iată cum avem în monitorul acesta mic, micuț, da? Și vom instala un sistem de CarPlay pe el. Asta înseamnă să ai Google, Waze, YouTube, toate cele direct cu transmisie Wi-Fi pe el, adică poți instant, ca să ai fără conectivitate de cablu, preluarea informației telefonului și să ai aici Waze, să ai Google Maps, să ai Spotify, YouTube Music și multe altele, plus să faci screen mirroring, ce faci pe telefon, să-l transferi direct pe sistemul original. Asta l-am mai făcut și vom mai face. În momentul de față nu are cameră mașină, am să vă arăt imediat că am implementat și o cameră, deja am început cu montajul camerei, după care acum continuăm că tragem firul în față, vom demonta tot aici ceea ce vă voi prezenta, după care vă arăt rezultatul final. Ok, hai să trecem la treabă și să evoluăm un proiect. Am eliminat mânerul original și am introdus mânerul nostru, care este deja cu cameră disponibil aici, ceea ce avem pentru foarte multe variante și tipuri auto. Ok, hai să trecem în față să ne terminăm partea frontală. Suntem cu partea gata demolată, așa, am extras partea de radio, frumos aici apărat tot și acum să facem conexiunile aferente, să conectăm și camera gata montată, după care să vedem rezultatul final. Proiect finalizat cu succes, hai să intrăm și să vedem utilitatea lui în totalitate. În prima și în prima fază, totul ca și original a rămas identic neschimbat, ok? După care, dacă intrăm frumos la partea de audio, trebuie neapărat să intrăm pe auxiliar. Dacă nu ai auxiliar, poți să-ți activezi și această opțiune. Înainte de toată prezentarea, vreau să vă comunic că aceste produse le puteți obține prin intermediul nostru. Dacă intrați pe www.soundidentity.ro, puteți să vedeți diverse setup-uri, da? Doar selectați acolo din configurator CarPlay, selectați marca Mercedes și GLK, varianta curentă. Bun, și acum să vedem cum intrăm în mod de CarPlay. Avem acest buton, da, care îl ținem 1-2 secunde și iată ce superb avem această posibilitate de CarPlay. Ba. Ei, totul funcționează frumos din joystick, ok? Deci nu avem nicio problemă. Intrăm frumos pe partea de CarPlay și acum să pregătim telefonul, după care ei vom face conectivitatea. Intrăm frumos la Pair Device. Așa, îi dăm așa, este conectat.
Și într-un final, practic își cere accesarea și intră în meniul de CarPlay. Ok? Să vedem partea de monitor. Eu zic că arată foarte bine. Iar acum vom intra în toate aplicațiile. Ok? Deci intrăm de aici din joystick și am să vă arăt ceva puțin mai revoluționar, ceea ce utilizez eu. Ia să intrăm puțin frumos aici în partea de Waze. Ok? De aici pot să-i dau tot ce este rapoarte, poliție, drum închis, ambuteliaj, toate cele. Da? Îi dăm back frumos, ieșim, îi dăm la partea de jos. Da, exact cum am zis, rapoarte, pardon, aici este partea de hărți, care este și ea disponibilă, așa, super actualizată, întotdeauna, frumos colorată. După care, iată, jos avem aici sigla de SoundCloud. Aici la sigla de SoundCloud noi putem intra și putem vizualiza sau asculta orice playlist și orice melodie. Bun, ieșim de aici frumos, intrăm în partea de Spotify, ok? Aici avem, iată, recente date, tot ce ar fi, variantă de muzică, ok, daily mix, ceea ce este important, că pot să mă duc în partea de jos, da, de exemplu, caut acum ceva aici, îi dau un hip-hop, de exemplu, da, iată ce mișto intră în partea aceasta, după care mă duc jos, da, m-am dus jos aici și dau pe Waze și pot să intru pe Waze și iată acolo am și Spotify. Bun, totodată dacă îi dau aici play sau stop, așa, intrăm și ascultăm orice melodie, ceea ce ne va apărea acolo jos, frumos, dacă observați, inclusiv și titlul melodiei și tot. Bun, hai să ieșim și de aici, să intrăm în SoundCloud și aici este exact ca și Spotify, iată putem asculta melodii de care vrem noi, frumos, cu partea de copertă și cu partea de Waze jos. Bun. Telefon, calendar, Google Maps. La Google Maps, iată și aici avem frumos harta cartografiată, ea frumos se localizează. Hai să-i dăm o comandă vocală să vedem dacă merge și comanda vocală, fiind în 2022, trebuie să avem această opțiune. Ia să încercăm. Sound Identity. Hai să vedem. Iată ce mișto. Instant îmi intră partea aceasta. Jos am SoundCloud-ul, da? Îi dau un play, de exemplu, aici. Sau îi dau melodia următoare. Iată că tot așa îmi arată și îmi prezintă părțile de muzică jos. Ok? Bun. Ieșim și de aici și vreau să vă arăt o noutate care nu o să vedeți la nici o variantă de CarPlay, pentru că am inventat și am găsit ceva frumos, ceea ce o să vă placă. Până acum n-am putut să vă arăt partea de Android Auto în varianta de screen mirroring, dar am reușit să fac o aplicație care este superbă, care iată intră aici în CarTube, ok? Și ea va fi și va funcționa în principiu partea de video, ok? Iată, voi putea oferi o melodie sau un desen animat, ceva direct aici. Ok? Iată ce mișto. Suntem în mod full wireless, iar partea de video funcționează în Android Auto. Ei, asta este o noutate care iară vă pot oferi și vă pot accesa pe telefon, dar acest mod nu se poate face doar practic la noi sau dacă cineva este foarte priceput, pentru că este puțin mai greu de accesat această soluție, da? Deci ai partea de, să zic așa, Android Auto YouTube, aplicație de YouTube direct în Android Auto, nu în screen mirroring. Bun, hai să vedem dacă mai avem ceva jos. Ieșim frumos de aici. Ce ar mai fi? Avem Messenger, Telegram, T-Park și WhatsApp. Ok, acum o să trecem și o să vă prezentăm partea partea de screen mirroring, unde vom ieși aici și vom face comutarea sistemului. Am conectat prin cablu, doar că necesită să fie cablu original, da? Partea de screen mirroring, da? Ca să nu ai accesibilitate din aplicație și ca să ai practic vizibilitatea perfectă a telefonului în oglindire cu aparatul
original. Ok? Aici prezint, dacă observați, la tot la un GDK care i-am schimbat monitorul, exact monitorul acesta micuț, și vă arăt imediat cât de mare am amplasat în locul lui, ca să vă puteți face o idee pe viitor dacă aveți nevoie de un asemenea proiect. Iată deja gata disponibil, iată cât de mare este, așa, față de cel existent. Aici mai explic câteva detalii despre el, care preia meniul original, și iată deja acolo avem iGo-ul disponibil direct din touch. Deci putem comuta în mod de Android sau putem rămâne în mod de touch, ok? Iată acolo și prezint că meniul original este preluabil fără nicio problemă. Sistemul arată foarte bine, deja avem CarPlay-uri integrate inclusiv în sistemele acestea de touch, fără nicio problemă. Și cam așa ar arăta în varianta când vrei să schimbi ecranul pe modelul de interior sau când vrei să schimbi ecranul pe modelul de exterior, am și acolo o variantă vizibilă. Dacă căutați în YouTube acest text, Mercedes GDK X204 Android CarPad, vă veți întâlni cu acest proiect de al meu, unde o să vedeți inclusiv, iată, partea aceasta de prezentare de cameră de VR, ceea ce v-am zis că se poate monta aici. Aici am schimbat inclusiv și tableta, am pus camera aceasta de VR care se va monta sus în locul oglinzii, exact ceea ce vă tot comunică, se poate, am făcut și sunt foarte multe asemenea proiecte gata realizate, care le puteți, iată, vedea și vizualiza în totalitate. Nu degeaba vă tot zic că se poate pune X, Y, Z pe mașini și măcar așa puteți fi foarte, foarte informați din această categorie de accesorii. Da, iată ce îl arăt, foarte complex, cum va arăta și vă arăt imediat care este rezultatul final al lui. Prima dată aceasta ar fi tableta care în mod de schimbare, cam așa ar arăta, așa s-ar prezenta, da? Deci iată să faci diferența dacă vrei un alt monitor. Acolo se pare că am pus și cameră față, cameră spate, am pus mai multe variante de accesibilitate, am pus și camere de manșalier cu ghidaj activ, ceea ce am făcut și aceste mașini și vă prezint în final, da? Dar măcar poți să vezi pe screen mirroring această variantă. Deci dacă vrei să vizionezi orice, pui jos telefonul frumos și în mod foarte elegant tu poți să îți faci această opțiune de vizibilitate, deci preluare informației telefonului în mod vizual. Aici am să intru și am să vă prezint varianta de tabletă care este, iată, aici disponibilă, da? Deci aia este generația mai nouă de tabletă, iar acolo sus este partea de cameră de VR, exact ceea ce v-am spus că ar fi posibil de montat. Și acolo este diferența între cele două monitoare. Hai să vedem un pic și varianta de Apple, ok? Du-te pe CarPlay, te rog, nu, du-te sus acolo, dai back. Mai du-te, nu, du-te până la CarPlay, ops, și acum acolo sus, exact. Și iată varianta de CarPlay deja gata, disponibilă pe ecranul cel mai mic. Așa, dai pagina următoare, te rog frumos. Așa, unde avem iară toate opțiunile acestea. Bun, deci, acum vom pune jos telefonul și vom face exact ca și în varianta de Android, partea aceasta de CarPlay. Bun, și să începem cu începutul. Dacă intrăm, de exemplu, la sistemul de telefonie, aici avem, de exemplu, apeluri recente, formate, contacte, da? Pot să mă duc repede ABCD, după care pot să mă duc pe Keypad, sunt la 0722378512 și îmi comand practic acest sistem. Prima pagină nu va arăta absolut deloc nimic, în a doua intru frumos în Google Maps, îi dau un search, mă duc pe back, îi dau comandă vocală, Sound Identity! Așteptam frumos la răspunsul lui, i-am mai dat încă o căutare, că de obicei... Așa, și iată rezultatul final, care este Audio Tuning Center, da? Bun, și odată în mod de căutare această operațiune, mă duc frumos în stânga, îi dau ieșire, mă duc frumos pe Spotify, îi pornesc o melodie la Spotify, da? Iată, de exemplu, această variantă și acum tot așa îi dau back, mă duc jos
Și duc, de exemplu, iată pe prima pagină și acolo am varianta de split screen în metoda de, iată, Spotify și metoda de vizualizare hartă în Google Maps. Totodată, dacă o să deschid Waze-ul, pot tot să văd această opțiune. Bun. Hai să mergem un pic în stânga, mergem jos, mergem aici și acum să-i dăm next. Tot aici mai avem partea de MyTuner Radio, deci pot să ascult radio online oriunde aș fi. După care, Spotify-ul l-ați văzut aici frumos disponibil, ok? Mă duc și în partea de jos și dau back sau return. Bun. Schimbăm și melodia. Da, iată, mergem aici înapoi, îi dăm next și avem total alte melodii vizuale. Bun. Și acum mă duc jos, frumos, mă duc pe pagina următoare, mă duc la Waze, deschid Waze-ul și aici, exact ca și la Android Auto, am toate posibilitățile de vizualizare hartă, de tot ceea ce este necesar. Comanda vocală, iată ce bine arată tot. Bun. Am și YouTube Music, doar că necesită YouTube Premium, ceea ce nu avem disponibil. Ok, și iată prima pagină în care vezi split screen-ul, da? Iar paginile următoare unde vezi restul. Bun, acum hai să intrăm un pic și pe partea de screen mirroring, să vedeți cum se comportă. Iată-l frumos ales telefonul, îl vom face live, să zic așa, da? Iată, intrăm la car, ok? Ne ducem aici la AirPlay. Îi dau Disconnect CarPlay, tu Alex, fă-ți așa, coborăm aici jos, îi dăm AirPlay și iată ce mișto ne va introduce în sistemul lui. Dar ca să-l așteptăm să vedeți exact vizual cam cât durează. Bun, apasă oricum pe ecran că eu zic că va apărea imediat. Și într-un final, la o restartare de telefon, iată că avem totul disponibil. Bun. Am și dat drumul frumos la un videoclip care vreau să-l vedeți și o să așteptăm să și intre într-un final partea aceasta de screen mirroring. Iată că el funcționează frumos, fără cablu, fără absolut nimic. Deci nu este ca Android-ul, pune-l pe pauză odată ca să se clarifice imaginea. Așa, și acum dai start din nou, te rog. La iPhone așa trebuie, pentru că până își reglează rezoluția, durează puțin timp. Bun. Iar într-un final, iată, el funcționează frumos, exact cum v-am zis, în varianta full Wi-Fi. Iată aici vedeți și ecranul nou al cealaltă variantă, cea cu ecranul de 10 inch. Acolo iară vă arăt încă o dată, este partea de ghidare, da? Și diferențele de ecran. Bun. Deci, în varianta de Apple ești cam așa. Dar totuși mai vreau să vă prezint încă o secvență, deci mai stau un pic pe el, ca să vedeți după ce iese din acest mod de vizualizare, să vedeți clar cât de mișto este și acel gadget care, iată, îl vedeți acolo. Ok? Deci arată ca la GLK-ul nou, GLC-ul nou, pardon. Așa că pentru cei care doriți să știți că avem disponibilitatea acestui carpet. Bun, hai să trecem și la USB video, deoarece azi că am văzut tot ceea ce este disponibil, dar nu înainte. Alex, acum în momentul ăsta, dă-i te rog frumos o cameră de manșalier. Ok? Iată, din orice mod eu pot să fac chestia asta, să am camera de manșalier. Dă-i maxim stânga, te rog. Da? Avem ghidaj activ care îți arată stânga, avem ghidaj activ care îți arată pe partea dreaptă, avem poziția senzorilor, pune pe centru, te rog. Plus, dacă observați foarte clar, mai avem și această bară, da? Care o face ochi de pește, bara de spate. Și aici totdeauna vă zic că mai ales nu este cu botul puțin sus, pentru că suntem în urcare la în service, da? Și se vede până în spate. Dacă ies afară, văd până în relief frumos, până în capătul străzii. Iată, vom mișca un pic mașina de maxim stânga. De maxim stânga. Așa. Și stai să stăm un pic aici. Stai un pic aici.
Da, iată cum văd până în capătul sălzii. De aia v-am zis că vede înalt, vede lat și vede foc de pește. Stânga vreau. Bun. Iată că scrie mirroring-ul, merge în continuare. Așa că este perfect. Acea mașinuță din videoclip, i-am montat inclusiv și cameră frontală și cameră de spate, variantele cele mai mari de 180 de grade, care sunt comutabile cu 6 tipuri de imagini, de-aia am zis că uite, dau click și dacă cauți acest text ca Mercedes GLK X204 Android Carpet CarPlay cameră față-spate, poți să găsești acest videoclip și în momentul în care dai de el, poți să vezi foarte, foarte multe ceea ce pot să realizez. Exact tot așa am ieșit și cu el. Atunci nu știam încă cum se decuplează acei senzori, dar acum știu cum se decuplează senzorii, ca să-ți vadă mult mai largă acea variantă de viziune de cameră. Bun. Da, da, iată că acolo ți chiar și prezintă senzorii. Degeaba e acolo sus la fișare. Se pare că ea în varianta de can ca și prezentare. Bun, hai să intrăm și pe varianta de USB video ca să vă dați seama de la Z cam cum funcționează și partea de USB video.
Ultima variantă, repet, care am vrut să vă mai arăt, ar fi această parte de USB, dar nu este singura, deoarece avem posibilitatea să mai intrăm și cu variantele de HDMI în sistem sau orice altceva. Bun, acum eu mă duc sus la return, da? Mă duc acolo, după care îi dau în dreapta, aici la aceste punctulețe, dau de două ori pe video, m-am grăbit un pic, încă o dată, bun, și acum dacă mă duc și știu undeva unde am, de exemplu, videoclipuri, iată, mă duc și voi da frumos această opțiune. Ei, și acum voi avea și video player, USB video player activat în sistem ca să-ți meargă mișto tot ce înseamnă videoclipuri în timpul mersului, USB, audio, video, tot ceea ce îți lipsea la această mașinuță. Din mare cam atât am vrut să vă zic. Ați văzut varianta de CarPlay iOS Android Auto, ați văzut varianta care v-am prezentat-o prin screen mirroring, prin screen mirroring v-am arătat varianta ce înseamnă sus camera DVR, ce înseamnă partea de accesare a unei tablete exterioare mari, așa, deci v-am arătat toate tipurile plus camera spate, în videoclipuri v-am arătat camera față spate, repet, mai am unul, cred că nu l-am pus încă, dar trebuie să caut videoclipul, un GLK la care am făcut sistemul audio, am scris boxele, subwoofer, tot ce este necesar, deci am variante. Ba. Și acum ar fi cazul să vă zic toate metodele în care mă puteți găsi. Ok? Prima și în prima fază, mă cauți pe TikTok, Sandu Hifi, e acolo. Mă poți găsi cu această pictogramă. Ok? Mă cauți aici și poți să vezi foarte multe proiecte de ale mele realizate. Bun, după care, pe rețelele de socializare, vă zic unde mă puteți găsi, singura chestie, vă rog frumos să nu-mi scrieți mesaje, că nu am timp de mesaje, toată lumea cine vrea să mă sune, deoarece mai greu un pic cu scrisul, pentru că și montăm și filmăm și vă dați seama că n-avem timp de răspunsuri scriptice. Bun, și atunci începem așa, Facebook, Sandu Vancea, Sound Identity, Hifi Oradea, Toro Oradea, dealer autorizat, partea cu evacuările și încălzirii scaunului Oradea, tot așa pe Insta, Sandu Hifi, soundidentity.ro, căci Toro Oradea, dealer autorizat. Pe TikTok v-am zis Sandu Hifi, iar pe YouTube, da, dacă intri pe canalul meu de YouTube și mă cauți Sandu Hifi Shop, Sound Identity sau doar Sound Identity, intri frumos aici, îi dai pe playlisturi, da, îi dai pe playlisturi create neapărat și voi veți vedea doar chestia asta de la aici, un pic, să înceapă playlisturile adevărate și atunci începe 01 top proiecte, 02 Sandu, 03 Tor, 04, așa. Și dacă mergi, de exemplu, la 09, vezi CarPlay iOS Android Auto, vei găsi, practic, foarte multe variante de CarPlay la Mercedes-uri și la multe alte mașini. Dar dacă vrei să vezi doar Mercedes, intri aici pe 33 și vezi 113 variante de Mercedes-uri, ok? Tot așa, dacă intri la mine pe site, foarte simplu, www.soundidentity.ro, da? Tu poți, practic, selecta din acest configurator ce vrei. Vreau autonavigație, vreau auxiliar sau Bluetooth pe sistemul ăsta, vreau cameră, vreau cameră de monitorizare, vreau CarPlay, da? Îi dau frumos pe ceea ce vreau eu și o să-l văd frumos fiecare produs în parte, da? Dacă vrei să vezi navigația, hai să vă dau un exemplu, selectez autonavigații, selectez marca Mercedes, așa e când e telefonul mare, selectăm Mercedes și selectăm după aia Mercedes GLK X204 2008-2015. Ei, și aici o să vezi 13 produse unde poți să-ți oferi diverse variante, ok? Ei, cam atât am vrut să vă zic despre acest proiect. Rămâneți aproape, oricu ce vă pot servi, ajuta, vă rog, sunați-mă, dar totul să fie într-un timp real, deci de luni până sâmbătă între orele 9 și 19, iar în varianta de duminică, vă rog frumos să nu exagerați, să nu mă sunați, pentru că nu vă răspund la telefon, ok? Eu am fost Sandu, mersi că ai vizionat acest clip, rămâneți aproape, bye bye, la revedere!